雨も降らない。あ、今感じた。ひとつひに肌愛せよひとつひにゆでひ。絶望と簡単を一緒くたにしたい。あ、今めまいと悲しいと思うことがありました。それって私にとっては悲しいことであるのだけれど、あなた方にとってはどうか知る由もありません。白く塗られた声、あ、今耳鳴り笑っていたのかしら。あ、今感じた。かつての息遣いを感じたのでありました。そちらは今日も雨ですか。あ、今めまいとめまいと絶望と簡単を一緒くたにしたい。あ、今耳鳴りが聞こえるよ。この涙は確かに記憶にあるのにな。終焉。19番。私の庭にはお母さんが埋まっています。少しだけ覗く乾いた指先。ようやく私手招いて明るい午後になり、私たちのおしまいはまだまだ続きます。少しだけ覗く乾いた指先。綺麗でしょうお母さん、私の庭みたいに。綺麗でしょうお母さん、私の庭みたいに。私たちの庭であったみたいに。ありがとうございました。サンキュー。Hvala, Mizuki. Medtem se nam je na Vrazovem trgu pridružila naša današnja posebna gostja, gospa Barbara Miklič-Trg. Pozdravljeni, gospa Barbara Miklič-Trg. Gospa Barbara bo danes otvorila dražbo, ki se bo zgodila po pesniškem branju ob 11, se pravi po pesniškem branju in po koncertu. Dražili bomo predpasnike, ki so jih, kot rečeno, dame iz Doma upokojencev Ptuj vezle celo poletje in na katere so izvezle verze naših pesnikov, ki jih poslušate vse dni na našem odru. Predpasnike je naredila Stanka Vavda Benčevič, izklicna cena bo 20 evrov. Žal več ne visijo z stropa, da bi jih lahko videli, ampak morda ste si jih uspeli nagledati že v predhodnih dneh. Preden pa začnemo z vsemi ostalimi, pa nas čaka še vedno 5 pesnikov. Naslednji je Dan Koman, pesnik iz Romunije, lanski nagrajenec Vilenice, sicer tudi filozof in pa avtor ene izjemno očarljive knjigice o tem, kako je postal očka. Nekaj od teh pesmi ima objavljenih tudi v knjižici, ki je bila izdana pri nas in iz katere bo danes tudi bral svoje pesmi. Dan Koman.
Hello, I will start, of course, with a love poem. Vizită Magdalena. În după-amiezele acestea, înalți cerculețe de fum deasupra capului, ba chiar jumătate din trup mi-l înalți deasupra capului. Stau în fotoliu și mă privesc. Mâinile mele lungi, mâinile mele splendide. Vine Magdalena înconjurată de cei 10 căței ai săi și înconjurată de cele 10 miresme ale sale. Pe furiș vine Magdalena dinaintea mea și se strecoară dintr-o rochie decoltată în alta. Din vârful buzelor, direct în cerul gurii îmi țâșnește numele ei. Imediat, trupul tot mi-l înalți deasupra capului. Mai apoi vine seara și Magdalena din rochii decoltate, în rochii din ce în ce mai decoltate. 10 căței roșii mișună acum prin capul meu și 10 căței roșii latră la numele Magdalenei. Stau în fotoliu. E noapte și Magdalena cu rochia galbenă acoperindu-i doar gleznele se strecoră în propriile brațe și se tăvălește prin așternut. Și eu, cu mâinile mele lungi, cu mâinile mele splendide, îmi înalț trupul mult deasupra capului și lizbesc cu putere de podea. Yeah. Not mine, but doesn't matter. This one, yeah. Poem. Sunt imposibil de urnit, fără nimic înăuntrul meu, însă imposibil de urnit cu forța unui singur om, ca o mobilă imensă de sufragerie, ca orice lucru pentru care el însuși nu înseamnă nimic. Dar vorbesc, vorbesc până ce împleznește pielea obrajilor. Nu încetez niciodată. Toată forța mea se strânge ca un arc în fundul gurii și lovește fără milă sunet de sunet, frază de frază. Nu obosesc pentru că nu înțeleg nimic din ceea ce spun. Și nu obosesc pe nimeni pentru că nu mai e nimeni. Așa m-am născut, direct din pământ, direct imposibil de urnit, direct cu vorbele afară din mine. Exact așa, ca orice alt lucru pentru care el însuși nu înseamnă nimic. The next poem is from my second book. It's a book about my daughter, Mara. His name is Mara. And it's a poem about what's happened with love when you have a little daughter. Let's see. Zacetec. E acum începutul. Locuim la Bistriț, deasupra mării, la 2 ani lumină de ceva foarte, foarte fragil. Am crescut mari și acum că suntem oameni mari, îngrijim și iubim o fetiță. La oamenii mari, dimineața e altfel. Doar din reflex mai ducem acum ceașca la gură și doar un caimac prăfuit mai suflăm înainte de a ne preface că bem. Iar fumul iese din țigară numai dacă învârtim de cheiță. Fumul acesta de pluș în care fetița nu se poate lovi. Da, am crescut mari și ca la toți oamenii mari și la noi corpurile, folosesc doar ca să ne recunoască fetița și folosesc doar pentru a înainta cât de repede înspre ea. Niște mecanisme sigure de cocoloșit Mara. Mara care tocmai a împlinit 2 ani. Așa e începutul. Și la început dragoste e când faci ceai la ricol. Când n-are febră fetița, când zice Trinda, stai liniștit că îi dau eu laptele și o învelesc și o plimb eu. Căci la oamenii mari e cu totul altfel. După 2 ani, capul lor e mereu învelit într-o fașă de lemn, iar sub burți nu mai găsești decât un foarte mic loc pentru baterii. Și oamenii mari, doar cu baterii dintre astea mai pot trăi unul lângă altul și doar dacă e măcar un copil distanță între ei. Acesta e începutul și pentru început să lăsăm câteva clipe capul în jos.
ne da se mi upreti. După o lungă amorțeală, mă găsesc chiar irezistibil. Pătrund în mintea mea cu viteza unui ghepard tânăr și cu de două ori viteza unui ghepard tânăr alerg prin odaie. Îmi dăruiesc o deosebită plăcere, pur și simplu sorb aerul. Sunt bucuros. Abia de-mi pot face față, mă recunosc până și când dansez. Cu o șiretenie fără seamăn, ajung lângă inima mea. Îmi vorbesc, dar trebuie să am grijă. Numai lăudându-mă excesiv, trec dintr-o zi într-alta. Sunt cu adevărat o ființă uluitoare. Nu mai știu ce să fac. Mă găsesc irezistibil. Deschid fereastra și pământul năvălește ca o apă limpede în odaie. And the last one, it's a again about my daughter. I'll read it in Slovenian. It's not on the screen, so. Jabuko s piškoti. Zmaro stojim pri oknu. Je lep zimski dan in sneži in mida jeva na ribono. Jabolko s piškoti in ne rečeva nobene. Vsak svojo žličko, vsak s svojim zimskim jutrom pred sobo. Včasih nehava jesti, prisloniva nosova na šipo in tako stojiva, ne da bi kaj rekla in moja sapa mi počasi ogreje obraz in čisto počasi Marino dihanje ogreje ves park. Thank you very much. Hvala, Dan. Zdaj, ko nas je Dan Koman ravno prav razmehčal, pa je čas, da se potopimo v še malo nostalgije. Mile Stojić je bosanski pesnik, ki ga literarni kritiki opisujejo predvsem kot pesnika nostalgika in pesnika, ki v svoji poeziji, ki je v svoji poeziji politično angažiran. Ne vem, katere pesmi bo bral, ampak zagotovljeno je, da ob kakšni iz te zbirkice poteče solzica. Mile Stojić. Dobro večer, Ptuj, hvala na ovoj lijepoj najavi od Staše. Ja ću pročitati četiri pjesme koje je na slovenski preveo slovenski pjesnik, moj prijatelj Juri Hudolin. U knjizi koja je izišla prije dvije godine u založbi Apokalipsa u Ljubljani. Molitva. Isuse moj, zaštiti nas od onih koji te štite, obrani nas od onih koji te brane. Koji te brane od mladića što u očaju hule tvoje ime, mladića sličnih tebi. Zaštiti nas od onih koji te štite, jer njihove riječi zvone zveketom zlatnika, dok licitiraju tvojom mukom, dok te sažaljevaju, kažu, jadni naš gospod, umro je mučeničkom smrću. Kao da si ti netko dostojan sažaljenja, a možda si se ti toj smrti radovao, otići što prije iz svijeta u kojemu oni kroje pravdu. U svakom slučaju, ti nisi umro da bi te oni žalili. Tvoja rasječena usna i danas odbija ocat iz pehara njihove milosti. Zaštiti nas od onih što siti podriguju dok te brane od gladnih, od prezrenih, opljačkanih novih proletera i prosjaka, čije se kćerke na drumu prodaju za 10 maraka,
čiji mladi sinovi od bola režu vene, jer im je ukradena budućnost. Isuse moj, zaštiti nas od pljačkaša narodne muke, od utajivača poreza, od pedofila i krivokletnika, od novinskih strvodera koji od tvoje probušene utrobe i trnove krune prave udarne vijesti, od organizatora izbora ljepotica, od svećenika bordela koji tvojim imenom ušutkivaju gnjev ljudi koji pate. Možda je tvoja smrt bila spasenje za tebe, a ne samo za nas. Jer si želio što prije otići iz ove doline suza, iz ove doline kojima stoljećima vlada tek zakon jačega, zakon noža, iz ove zemlje koju nitko ne voli, a čije krvave prnje njeni sinovi prodaju u bescijenje. Želio si se sresti s licem oca koji te je prodao razbojnicima, otišao si jer nisi htio ovakav svijet. Isuse moj, znam da više vjeruješ ružnim riječima onih što se krvavo znoje nego laskama licemjera. Da više voliš muslimane, sirote Bosne nego katolike bogatog Rima. Puno više mladiće i djevojke što ste hinjili iz svoga očaja nego krvnike što ste podizali zlatne oltare. Bio si neprijatelj svećenika i farizeja, a brat prosjaka i pijanica. Radovao si se životu, stvarao od vode vino, da bi se slavila gozba rađanja, a ne ples smrti. Rekao si, ko je od vas bez grijeha, nek prvi baci kamen. Amen. Bratstvo i sestrinstvo. Kada bih se ponovo rodio i mogao birati, ne bih izabrao ovaj jezik, ni ovo zanimanje, ni ovaj znak vjere, ni ovu vjeru bez nade. Ne bih prihvatio da me ubojice uče pravdi. Ne bih izabrao ovo vrijeme, ni ovu zemlju u kojoj utjehe nema, ni ovu braću koja su me prodala, ni ovaj narod što svoje sinove prinosi teletu od zlata. Bacio bih svoje ime. Jedino bih ponovo izabrao tebe, što te u svakom danu 1000 puta dodirnem pogledom odanosti i sjaja. Djevojke moje mladosti, djevojke moje mladosti, Nausikaje, djevojke moje mladosti, Dijane, Danaje, Lolite, imaju tek 40, a već sjede kose, izborana čela, smežurane ruke, te ladylike za šivaćim strojevima. Mnoga od njih već je ogrubjela, već zaboravila ljubav, kao što se zaboravi strani jezik. Djevojke moje mladosti, Rute i Sulamke, djevojke moje mladosti, Primorkinje Vile, imaju velike i prazne oči. Sve svoje suze one su isplakale, a bile su kao stvorene za nevjerstva sestre Estere i Judite. Sva svoja nevjerstva one su potrošile u skloništima, u podrumima, u redovima za kruh. Sve svoje grešne misli one su darovale mrtvacima. Ponekad u prolazu mi se nasmiješe, ali više brižno, kao majka nerazumnom djetetu, kad im onako uz kavu spomenem propuštene mogućnosti, kažu, ti si otišao i tebi je do tog.
Ti ne znaš kako je kad oguglase na sve, kad zi...